Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Efim Ignat și am deosebită onoare să vă fiu alături la tragerea din această seară, care sper să vă poarte mult noroc tuturor. Le mulțumesc pentru că sunt alături de noi și salut pe membrii Comisiei de Validare responsabili de corectitudinea tragerilor la milioane pentru Moldova. Reprezentanții Comisiei din această seară sunt Victor Vascan, Ministerul Justiției, președintele Comisiei. Bună seara! Alesia Boghiu, Ministerul Finanțelor. Bună seara! Și Gheorghe Ursu, jucător la milioane pentru Moldova. La tragerea de duminica trecută, 3 iulie, Loteria Națională a oferit 37 de câștiguri în valoare totală de 42.070 de lei. Vara aceasta însă Loteria Națională nu se oprește aici. Vă reamintim că pe data de 3 iulie a fost lansată promoția de vară la mare cu Loteria Națională a Moldovei. Prin urmare, jucătorii care în perioada 3 iulie-21 august vor expedia cele mai multe SMS-uri de participare la numărul scurt 7575 vor avea șansa să câștige o vacanță la mare în Bulgaria. Extragerea suplimentară la mare cu Loteria Națională a Moldovei, când îi vom afla pe cei 6 norocoși, se va desfășura pe 28 august. Pentru mai multe informații, accesați site-ul lnm.md. Jucați și fiți câștigători cu Loteria Națională a Moldovei. Pe parcursul acestei săptămâni, Loteria Națională a Moldovei a înregistrat 8.391 de bilete participante de joc. Suma de bani obținută din vânzarea biletelor este de 67.128 de lei. Astfel, la cea de-a 229-a extragere a jocului Milioane pentru Moldova, premiul minim garantat pentru categoria 1 este în valoare de 1 milion de lei. Pentru categoria a doua, suma pusă în joc este de 11.747 de lei, iar la categoria a treia avem 8.391 de lei. Bilele și turbosuflant au fost verificate de către toți membrii comisiei, așa că nu ne rămâne decât să dăm startul cele de-a 229 extragere a jocului Milioane pentru Moldova. Mult noroc tuturor! Primul număr câștigător de astăzi este 29. Pentru a deveni jucător al Loteriei Naționale este suficient să dețineți un telefon mobil și să expediați SMS-uri de participare la numărul scurt 7575. Cel de-al doilea număr câștigător extras este 36. Un SMS de participare la milioane pentru Moldova trebuie să conțină 6 numere separate prin spații, în intervalul de la 1 la 36. Totodată aveți posibilitatea să expediați SMS-uri fără conținut. În acest caz, sistemul de joc va genera o combinație unică de numere pentru dumneavoastră. ...21 este cel de-al treilea număr câștigător. Jocul a fost creat astfel încât să puteți expedia oricâte SMS-uri doriți și oricând doriți. Indiferent de ziua sau ora la care veți expedia SMS-uri de participare la 7575, acestea vor fi înregistrate regulamentar și vor participa la extragerile săptămânale. A fost extras și cel de-al patrulea număr. Acesta este 28. Prețul unui SMS de participare la milioane pentru Moldova este de numai 8 lei. Pentru serviciile de expediere și recepționare a SMS-urilor, operatorii de telefonie mobilă își asumă dreptul de a încasa prețul la 2 mesaje naționale. Al cincilea număr câștigător din această seară este 22. Loteria Națională a Moldovei garantează un joc corect și transparent, cu șanse egale de câștig pentru absolut toți jucătorii. Și ultimul număr, cel de-al 6-lea, este 9. Doamnelor și domnilor, avem combinația numerelor câștigătoare astăzi, 10 iulie.
29, 36, 21, 28, 22 și 9. Pardon, 26 este primul număr. 6 este ultimul număr, este 6. Felicitări jucătorilor care tocmai s-au văzut câștigători. Rezultatele extragerii le găsiți chiar în această seară pe site-ul oficial al Loteriei Naționale a Moldovei lnm.md. Iar pentru detalii referitor la procedura de revendicare a premiilor, sunați la 022 66 77 77. Pentru că vrem să vă fim cât mai aproape, vă punem la dispoziție paginile noastre de pe Facebook, Adna Clasniche și YouTube, unde ne puteți lăsa comentariile și sugestiile dumneavoastră. Cam atât pentru ediția de astăzi, ne vedem exact peste o săptămână la o nouă extragere a jocului Milioane pentru Moldova, începând cu ora 18:40. Până atunci, să aveți o săptămână frumoasă și norocoasă. La revedere!